Awagi vocês de Franza e capítulo 36. Tu aici, tu audioclip, vas avut un moabeti, namisa de preptul nastaj, și armătulazil tol caratană, mitru pitul ștegu mușa, de cum vedea el colonizarea armănilor tu României. Tu sone vas avzați ni cheamă de istoria al Mitru Pituli. Lale, Nastasi, cum le vezi lucrurile de aoașninti? Ar sărut tol caratană. Am vără 3 zăle ți miturai de Gremoticova. Eram tamam ziua ce s-abia alturat a ușucelea de României. Capetele s-adunară la cafenea al mac chirvăsit. Eu era vără 3 zăzi de oameni. Mini nești cu tatăniu. Cele avea adus unul carte cu vule ale chivenisi. Ți spunea că chivenisi au da la cate fumelii, zații agre de loc și câte zații nili de lei, ta să acupără materiale să facă case. Mai mult de ciumități de hoară și fețele în mintea sfugătul României. A cățară slivindă oile, casele, cali, că nu ar cum șlițănă, chivenisi de atină când a castele alea înălță hărgiurile, ta sfugă armănii de hori și casele a lor le da la refugiați. Am aici fugerii României, a căță se stinde ca vărălângoare, tot tihorile și că se bazil, nu m-aș de gărții, am aș de tarbinășii și n-aparte câte sărghii și vărgării. Minduiesc că-ți faceți multă propagandă de oamenii ale chivernisii românească, ma nu m-aș de ei, ți-si breftu. Arici de-a noci tâlăfarmi că mintea ta se poartă taca la patrida lor mumă România. Ama tu aici chiameti ți le-a gudit mărațile armâni. Tu aici chiroși cret, de când chivene să le aduce refugiații peste noi, oamenii să luptă și poată să țină fumelea tu bană. Iți cum și eu ți do. Cati om își poartă cruțea ce le-un cărfosit Dumnezeu tu păltări, doua ți se amintă și localea banălei. Îmi da poia cati șun cu stanea și cruțea lui, zăsi Mitru Pitul. Acel ceva sfugă, răzățem în bară slăneagă. Am era bună să le ia cu ei, tu văr trast, tu văr sinduchii șoasele a păpăniurilor la lor. Ma, nu? Blăstem de la păpăi va cadă peste casele a lor, ceva le-a dară tu loc sen de sufletul a lor. Preptul Nastas l-a mutrit Mitru ca spăreat și feații căruțea. Al Mitru, i s-avea preasă oclii și tu chepta lui mare zvârtos, s-adunară și hirbea de adun, ducher de ficiurami, hipti tu inimă de păpănile a lui, de munții și pădurile namența de care a crescut, de picurarile de la stani și istoriile a lor cântate în avigăra de foc. Amanami s-a de ația reducher ce li-o ținea lunina sufletului a preasă ca bărăcândilă, cripările și taxerățele, ce li-o pliguiră și înfărmăcară bana, ea avea hiptă-și ducheri ce li-o zgrâma și li-o sânzina inima, ducheri ce li s-aștirară ca ceva chicute de cătrane tu suflet și tu mă duă. Am ascultat ce-o vi spun, zăsitol, anda și aprindea una tutumi. Aici ți le lasă din împoi, aici tihori și aici munți, tu ți-o să-ți facă pișmanii. Aușucirea spunea că nu are aici munți acolo. Îi răda loc de case. Locul acela era tu chirolul mai vechi a vârgarilor. Ningari casă de vârgari de avigăra. Cum mindu-i voi? Vârgarii își le așteaptă cu păni și sari și își le zăcă ghini vinit? Ți lucruri își fac ele acolo, ci nu ar hăbare să lucrează agăle. Mulți că n-abzără, a cățară-ți da înapoi. Am acelea lăzăți ca știi cum nu l-are să aști bana de acolo, poți să-i stoară înapoi tu munte. Nu pistupsesc care vă răcale ta slășuță mintea, zăsi ștegu. Mine mi băgani cheamă tu mintea lor. Aici tu oameni spari că sunt dip apilipsiți. Ama nu este zborul maștii apilipserii,
Niscânțu ved limba ce o zbărăsc rumunii mult aproape de sufletul lor. Grămoticul va tărcoși văzu multă zori tu chirolul când antrații fățea fănico. Toraș vă răghinghițani. După ce-ți dedeața airadetul cireșar unănirii naoști ținții, de... cum îi zicea Lali Nastasi? Amid Oilu, gripireptu. Sultanul Amid. Mine eram de dați ani atunțea. Să-mi minte ce preț fățea. Fătămara hântii capete de armâni, oameni învițați, arseră cama de 200 de case, biserici și alte crepărți al fapte. Ama orele ale. Cum n-arugă Dumnezeul vără rufei pe dispod de Atină și alți ca el? Ce le dădea vluhia la antart să facă ahtări lăieți. Preptus minăză câțiva mamitrul Loninti. Dumnezeul este grecu, țăsi mitru pitul, ca tipeze. Te ți-le aducem aminte tu de aisti. Ața era de feații guva tupită de noi. Iuhim noi ază. Tu ți văsălii bânăm noi ază. Și-a răsără-și grecii și rumunii de noi. Ni părțără ta să ne tuchească ghinii. Luați-l frațele voștri de aua, că nu avem eu să-i băgăm frațele a noci greți, ci le-a vină turcul de Tanatolii, îl zățea gărția ale României. O știți voi maghinii, zăsi pitul, andaliuteasi cana goală al mitru, ta siltoare nihea maghin. Știți voi cât se îl va România armânii? Îl va ta sil bagă tu cadrilater, un loc tes n-ame sa de vărgării și români, ți-l luară de la vârgari. Știa că armânii sunt joni și că nu valea lasă vârgarii să o agudească România. Te ia țeale da România loc spărați. Ia, așa înghinitora și le-a cațu aici ți să arăt ta sfugă, să-i dau cu capul de mur, să le ghine mintea și acei ce ghini de fac propagandă să le avin până să le creapă chiara. Ia-ți zăgminii, arsăru preftul, cu bața maștirată, tas le moale neheamă, inatea ți l-a plăcut și mitru. Dumnezeul are căliurile a lui, ținiți că le știm, nică le achicăsim. Haideți ne minduim cum și le ajutăm oamenii la noci, ți sunt oananghii până streacă aistă iară. Stora tot de la capitolul 36 va vă ghivăsesc neheamă de istoria al mitropitului. Cripările și taxerățele, ți-l plicuire și înfărmăcară bana, ea avea hiptă și ducheri, ți-l zgrâma și l-o sânzina inima, ducheri ți-l aștirară ca ceva chicute de cătrane, tu suflet și tu mă duă. Nici nu avea umplut 12 de ani când tatusul fu vătămat. Avea fuzită să aducă leme din pădure și nu mata stură. Ninde să scapete soarele, calde sturară acasă cu caroța în plină de leme, ma tatusul nu era tu caroță. L-o aflară vătămat tu marginea de pădure. Un fișec de tufechii l-o avea godită tamantul chept și nici că apucă sclidă ochii ce le avea aruncată câtă țer, tici când a întreba, cățelă-i dumițale. După vără 8 mesi s-a stea și-și dadă sa, Flora, inima ei căpsit una noapte de dor de inima bărbasului. Nu vreau să o ducă bana nintii, ma nu avea inima bărbasului cum bate ninganăsă. Mitru a rămas cu 2 auși în casă, una soră și 2 frați maniți. Toată casa a îngrecat-o păltările lui. L-o ajutară cât putură lălănii, ma bana l-o de ficioric. De 3 ani îi fugiră și papusul și maisa. Apoi când sor sasia, mize avea umplută 16 de ani, fu arăchită și arușinată din iscânți furi, and avea depunată la răl să speală în dau chilim. Feata nici nu stură acasă.
s-a pe un scâmb de munte și s-a rucat vale. Plămsi tută hoara, ama Mitru nu plânzici. Li duc inima și sufletul greale și uscate ca țiva scâmbi. Ochii spărea ca dau găruții gherzi de gliețu. Anda te mutrea, duceai ca o nălivă arație ți venea decât ochii a lui. Ziua ți-o dus răsie la mirminți, după ce preptul din hoară obitesi gheabisa din grupare, Mitrul zăsa celor ce vrea să depună chivurea tu groapă, zghină m-a amânat, când va să căța soarele să scapit. Valiu vegli mini sufletul până să scapete soarele, zăsi el. Preptul ale hoare s-a prochie să-i zăcă ceva, ama că ne-i văzui ochii al Mitru, l-o pitrun se frica și l-a lăsat rihate. De atunțea, Mitru nu tricoici la biserică, și când îl vedea preptul pe sucachii, trățea calea în aparte. Le scoase toate icoanele de pe mur și le becă tu sânduchii și nu arucuiale ochise tu sânduchii spistea lui de Dumnezeu. Nu zbura cu oamenii în cale, trățea pe lângă el ca băra umbră, o arfănă de nicuchir. Nigeama-și la o tătă, sora manica tatăsui, am așa co și dea pe ună cărvate și nu graici. Anda că ță polimu acel maru, la onănii 914, frațele a lui bâneați, ți avea umplut 11 de ani, intraru toașcherea gărțească. După 6 meși, locăbare că și amândoi le vor vătămați, tu n-a lumtă cu așcherea vărgărească. De un mes chivorile al lor ajunseră Budena. Le lotu caroța la alăsoi și din grupă ninga groapa lisii. Vinere mai doile lăngi de partea măsai cu fumeia lor. Nu aclima ni prept, ni alți oameni din hoară. Eu l-ai preptul, l-o întrebă tetă sa. Și cu prept și fără prept, ieri mă vai măcă. Te suflete la lor amenii ananghi, zăsi el. Și zu cu frațile lui morți până a scăpită soarele. Tachinările nease la tetă sa și zăsi că va intre toașcherii și-l dea de cleile de la casă. 2 calți le avea, oile și căpările, le duse la stanea la alăsul. Maș numitor, alasă-le tot titi nepoți, îi zăsi el. Tupolim, Mitru s-a lumtat tici când a vrea să moară. Irișea tot în adinintii, fugea cât așcherrați-i vârgari, tici când al zăcea, agudiți-mi, auahiu. Tărțea fișechile pe lângă el tici când nu-l vedea. Comandarii de așcherii, tigiunamea lui, zurlească, lu tăinisiră și lufeațără capitan de regiment. Tu văra lumtă oamenii cădea pliguiți și morți pe lângă el, ama el nigea ninte. Ajuns și avzăt tutut așcherea. Unoară vine generalul să-l tinisească ței magionile așchelați. Tine hia cel ce nu-l agodesc fișechile, și dusi el. A zis că hi vlahos, unul nepoate de amuliare mi-a ține un vlahos, armân, cum zăținăs. Armân hiu, zăsi Mitru, nu mi-a gutez fișechile că armânul nu moare. Generalul mutric cu ciudii și arăsi. Snăbăneți armâne, zăși el și-i luă mâna. După polim, Mitru fugitu muntele cu 3 chipiti, eu ajunsi cam ma puvirosul comandar de armătulați.